Cheliezaur, sunt alături de Cheliaman. Salut! Astăzi ne vom juca prima oară pe acest canal Rival și să trecem la tocare. Acum alegem Crossroads, este harta noastră preferată. Nu, te rog, nu Arena. Yes, Crossroads, e harta noastră preferată. By the way, dacă doriți să îmi dați un friend, nu știu de Cheliezaur, ca să știu că sunteți de-ai noștri, să vă puneți în description ceva legat de Chelie sau habar n-am, ceva Chelie sau așa și puteți să-mi dați un friend. Ne cheamă pe amândoi Chelie Twins. Trebuie să ne treacă săptămâna asta să putem să începem iar o juză primul. Dar puteți să ne dați un friend la amândoi și dacă vă puneți Chelie, tu le dai un friend. Da, dacă au Chelie la district. Da, ce ai zis? Da, și putem să dăm 2 de 2, 1 de 1. Da. De 2. Dacă vă plac genul ăsta de episoade, nu uitați să like și subscribe. Scrieți în comentariu cu jocuri, ca să știm să mai facem episoade de genul. Sau ne dați idei de jocuri. Jocurile voastre preferate le jucăm cu voi. Pe live-uri, poate mai încolo. Când dacă vedem că vă place, facem și live-uri cu jocuri de care vă plac. Da, iar mă dă cu RPG-ul. Și ne jucăm orice vrei, pe Arsenal, orice tip de jocuri. Da. Puteți să ne scrieți în comentarii și challenge-uri, de exemplu, Oni Sniper, Oni Mail, challenge-uri, orice vreți voi. O să mai facem. Asta e așa, ca de început. Da. Videoclipul, dar tu poți să facem challenge-uri și tot felul de alte chestii. O să facem și normale. Da. Și poate ne jucăm și alte jocuri. Minecraft. Vedem. Da. Acum sunteți în POV-ul lui Kellerman. Noi din cauza la RPG Spammers. Nu te scoate cu RPG-ul. Da. Nu, că știi. Nu știu câtă viață are. Nu, că i-am dat viața lui. Ah, perfect. Hai să mergem pe ei. Ca să știți că nu spuneți că am auto, pentru că chiar nu am. Nu joc cu auto. Mi se par destul de enervanți copiii care dau cu auto. O să mă vedeți în alte zile, poate joc de pe laptop. Eu joc de pe calculator. Unde sunt oamenii mei? Să ascund. Unde sunt omul ăsta? Cum pariu că așteaptă aici. Da, uite, îi văd. Așteaptă și dacă stai e. Stai că mă duc pe luceasă, parcă stai. Headshot lui Saitama. Hai, bate-l că m-a omorât pe mine. Bă, ce ești pe viață? Sunt efectiv RPG Spammeri. Trebuie să stai la distanță de ei, că până vine racheta, până ajunge la tine racheta aia, vine Crăciunul. Să stai la distanță de ei Nu, ca stai să că iar, nu... cum pariu că iar spamează acolo. Iar stau acolo. Headshot. Păi clar. Oh, stai că a pus bombă. Da, știu, da. Du-te. I-am dat niște damage. Hai să bag un quick kill. Nu vine, rămâne acolo slabul. Oi, bacaroca caca. Asta e motoul nostru pentru noroc.
Mamă, dar nici nu mă așteptam pe asta, trăgeam random. Ai văzut ce moto de noroc avem? Paharotata ca și direct headshot. Merge mereu, absolut mereu. Mereu când spune chestia aia, îți dau un headshot Ia, hai să mergem în locul și lor. câștigă runda. Tu te duci pe o parte, eu pe cealaltă. La un moment dat când a zis acest moto, am dat cam două no scope. La amândoi. Stai că trag în bombă. Poți? Da, poți tragi în bombă și explodează. Da, văd. Oh, nu, am murit. Iar m-a lăsat RPG. Da, le-ai spamă rău. Da, știu, ăștia sunt spammeri. Oh, Nu bă. am cu RPG, sincer. Da, mi se pare prea spammy. No, o să mor, n-am știut. Bă, frate. Ia zi Hai cum că îi poate batem pe batem ăștia. acum. Poate îi batem. Stai că N-am auzit moto-ul, te rog. am uitat să pun. L-am văzut pe Bun, Am explodat bombă. că și eu am explodat aici. Bun, bun, fire. I-am dat așa, din foc am dat. Headshot. Bravo, bravo. Iar runda asta i-am bătut. Ia, stai că iarăși vin acolo. Pregătește-te. Da, nu, eu stau cu ăsta, cu sniperul. Ia stai că vin și eu. Eu aștept să vină. Păi și eu. Dar poate nu mai vin. Tu stai acolo, eu mă duc să-i caut. Da, nu mai sunt, nu mai sunt. Am ce acolo. Bă! M-am aruncat de pe hartă. No, hai, eu joc cu RPG-ul ăla. Deci, Da, n-am enervat. N-am RPG, din păcate. trag Să-mi cumpăr. cu lansatorul Bine, de... am 100 de chestii, Firework. dar nu-mi cumpăr, că n-are sens, adică nu fac. Da, nu e așa asta. Oh, uite, l-am dat la amândoi. Tot acolo stau standing. Da, pe acolo mă duc. Ăștia s-au antrenat mult, eu nu m-am antrenat. Genul a câștigat. Uitați-vă la față. Ne vedem în față. Să sperăm că pică din nou Crossroad. Chiar vrem să pice Crossroad. E prea șmecher Crossroad. Nu! A picat arena. Mamă, arena e mică. Nu-mi plac cărțile mici. Una din greșeală grenadă. Ca să știți, nu-mi plac cărțile mici, adică dacă vă place arena, Să nu te batem. vă stai în spate, Te-ai omorât? Sara. Da, mi-a dat cu cuțitul. Și mie mi-a dat și tu cuțitul. Carac. 2003. Și sunt și toxici, bă. Sunt toxici? Da? Bă, dar ce se întâmplă? Bravo, bravo. I-am dat headshot cu cuțitul. Vezi că mai asta, Mă duc pe fede. vezi că să mă omoară, sunt adicte foarte mult. M-am omorât, fix ce-am zis. Fede. 1700.
Am putut fede. Fede starter, pe bune acum. Nu e starter, că n-are cum să fie starter, probabil e conul de ăla. Da. Fede mă bate. Știi că nu-mi place, îi place arta, știi că mie nu-mi place arena. Pe bune era. Nu e type-ul meu. Hai, poate bate. Da, dar e bun. Că la chipul e horror. Bravo. Și încă un shot element. Ce mă? Bun. Am măcar un mic kill. Să știi că nu-mi dă instant. Hai dă-i. Bă, frate, nu puteam să trag de asta. Bravo. Yes! Bravo, Kiliman, bravo. După fede. Asta că vine. Eu am dat un singur Da, a venit ăsta. Stai, că trebuie să-mi iau loadout, mai bun. Haide acum să mergem din nou pe ei. Haide să mergem acum pe ei. Uite, am dat așa lui fede. Dar nu cu spray, am dat așa cu fede. M-a bătut cara 2023. Vezi că e acolo. Că nu știu cât de la eu. Bravo. Așa. Am câștigat sau am pierdut? Am câștigat. Bun. M-a bătut! Am crezut că tu l-ai bătut. Am crezut dacă-l pierdem și pe Vezi ăsta, că fede ăsta nu e de level 10. e toxic. Văd că e toxic. Nu cred că e toxic. Am bătut. Nu! L-ai bătut? Mai știu cu fede. Bate-l! Hai! Bravo. Yes! Bravo. Yes. Haide, auzi, dai așa de tipă. Ai auzit de la voi și fac? Nu Pe știu. care cineva voi ăștia pe pornica sau niște voi? Ce meștere ăsta. Lasă să câștigăm de ori. Bun, suntem la Obi, am ajuns la Obi. Nu chestia asta, Asta e nașpa rău. știu, asta... E bine. Suntem la Obi, pur și simplu trebuie să facem Obi și cine ajunge la care câștigăm. Da. Fiecare zi se bagă câte un mod nou, ne place foarte mult, unul în care dai one shot cu revolverul și cu cuțitul. Da, ai E revolverul și cu fain rău. Da, Și nu am pierdut niciodată la modul ăla. da. Bă, cam merg bine. Adică deja sunt destul de departe. Da. Dacă modul ăla ai efectiv un cuțit și un revolver și dai efectiv one shot, nu trebuie să dai în cap, pur și simplu îi dai în cap și gata, ai câștigat.
E chiar foarte ok. Mamă, efectiv. E șmecher rău când joci bine, când știi să dai bine. Like, la modul ăla, cred că poate să câștige și un starter, adică dacă dă one shot. Adică trebuie să fim serioși la clasă în primul rând. Dai one shot. E și distractiv. Și sperăm ca mâine să vină acel mod. Ca să putem face un videoclip foarte mâine. Da, să facem mâine cu bandă înainte. Chiar că să facem înainte. Mamă, ce mă speria că sunt pe ea înaintea noastră. Cum să fie ăștia înainte noastră? Habar n-am. Da, să știi că acolo poți să dai speedrun la ăsta de aici, uite. Te duci aici și dai slide, te duci aici. Slide, te duci aici, slide. E foarte repede. Da, și pe ăsta, dacă vedeți pe toate viole. Da, dar sunt șanse mari să hai. Da, de eu îmi pun căzut. Da, nu știu ce sunt. Da, A, dar ultimul ăsta de aici e ușor rău. da, da, ce pun. A, da, e ăsta. E efectiv, sunt niște cercuri ăștia să duci pe ele. E simplu. Sunt pătratele. Termină. Așa. Câștigat termină. Sper să ajungem la 3 cât mai repede. Da. Bro, don't tu. Cred că Mamă, avea ce să bine știe să vorbească. Cred că avea să scrie Dona. Așa că Da, că pe coechipiere e, coechipiera... Nu ți-ai văzut ce schipa dat? Da, nu știu cum să spun cu ea. Cred că a fost un gol ăla pe skip, live și a fost. A murit. Nu știu place. Nu se câștige. Nu Adică a câștigat. Nu a câștigat, a fost un voi. Cu ce te ducă? Nu e departe, uite că sunt înainte aici. Bă! Deci eram un pixel pe chestia aia colorată și nu m-a omorât. Oh, na. Uite, pe bune. A crezut că poate să ne omoare și a venit să-mi dea cu căcitul. Ai văzut? Da. Mamă, suntem înaintea lor, ce? Da. Comeback? Cumva? Comeback? Ia, hai că ajungem. Crazy comeback. Hai că ajungem în fața lor. Am căzut. Attention cringe parcă. Bro. Bă! Mamă, ce pura am făcut. Ia. De ce spune? Dacă ating pe deasupra, o să ieși pe voi. Dacă ating, ia să nu știu, Da, ba, ba. da. Nu, nu! O să ieși pe de vrei pe care. Nu sperați. Scuzați. Nu! Bă, și m-am gândit că dau mega jump-ul ăla. Mega Jump! Alo, Galaxy! Ce? Mamă, da, sunt foarte în spatele lui. Ia, hai că am luat ce sunt. Acum merge pe Benito nostru. Ce? Da. Bine să respect. Stai în plată noastră. Și ultimul meci cam durează mult chestia asta. No! Ce patacheală. Dar nu e cheală, că ea nu e din grupul nostru. Bă, nu e chiar. Nu, dar zic așa, no, nu vezi ce skin are. E schimb de la trei. Ia. Am căzut. Mamă, ce Hop. picoare. Hop, hop.
Easy. Uite, l-am dat fotografa, să-i scoate de fotografa. Stai că se apropie fotografa de pe TikTok. Nu înțeleg cum de niciodată n-am pierdut la game mode ăsta. Oh, nu, laserele, coșmarul meu. Nu, sunt horror. Ia uitați. Astea sunt cele mai nasca. Dar poți să dai slide. Am încercat să dau slide, să trebuie de mine. Oh, dar sunt nervoasă, eu nu știu cum ai trecut tu acum câteva de timpul ăla. Trebuie să ajungi și fetele ăsta aici. Nu, ce ăsta cred că știu. Zici tu? Nu prea pare. Sunt slab început ahoi. Nu putea și creatorul să facă ceva mai ușor. A, dar chiar, bă! Ce, mă? Ai shift-ul, poți să mergi cu ele cu shift-ul. Ai trecut? Da. Yes, A trecut și fata, cred. a trecut și ea. Hai, du-te, du-te, du-te! Dar nu vreau să mă dureze mai mult, că deja mă închid în mei. Nu! Uite unde e! Nu, și acolo n-ai cum să faci. A căzut. Și am căzut. Am învățat pe explozivă. Vreo. Bă, băi, galaxii! Am trecut, bă, am trecut înainte ei. Du-te. Bă, nu, e în fața ta! Ce? Dar mie mi-a părea că e în spate. Match point. Cine câștigă aici, câștigă ceva. Yes. Dar nu e match point. Că ele au un singur punct. Match point pentru noi. Ăla ești tu? Nu ești tu. Ești asta. Am trecut pe asta. Yes, am uitat aici. Am acceptat aici. Nu! I-a trecut. Cred că o să fie Sadandor. Uite ce-mi față e. Și nu pot să trec. Destul. Mamă. Ai trecut. Mamă. Bă, Astea sunt grele, nu așa că nu? da, dar sunt nervante, nu știu cum a trecut asta din prima. Ce mă? De ce mă? Eu n-am trecut. E nervant, rău, Uite, hai. o văd pe fată. Nu, am căzut. Da. Bun, am reușit. A, bă, star, du-te. Nu, Lasă rău bubuit. N-are cum. nici eu nu știu care e. Care e ăsta. După e ăsta. A, e ca prima oară, e același. Nu știu cum e ăla. Dar e fix în fetele noastre, trebuie să mergem la fix. Yes. Du-te. Yes! Bine! Yay! Mamă! Oare ce zice asta?